Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition Simplus Word, episodul 8. Încerc trebuie să vorbesc mai lent, ca așa îmi dispar repede ideile și trebuie să vorbesc mai încet. Nu mai încet, mai lent, ca așa mi se duc ideile toate și rămân după aia fără idei. Da, și nu mai... Da. Și noi trebuie să continuăm să punem tavanul la casă. Oricum arată fain soarele, dacă trebuia să arate mai ca soarele, zici că este, dar na. Hai să nu vorbesc atâta despre textură. What? Da, și când va fi, cât timp ține cam până, nu știu. Da, cum să treacă Revelionul și Crăciunul și o să revin din nou la textura normală. Și da, mai trebuie să tăiem lemn. Da, cum îmi va fi dor de această textură, dar că nu știu ce să zic. Să nu cad în vreo lavă. Uite cum mă duceam iară lavă. Uite cum. Și tăiem lemne. Uite, că e tot aici. Hai că te iau. Să am grijă să nu cad în lavă. Și da, numai mi-mi place foarte mult textura. Uais! Câți-s! Îți destui de mulți. Na, îi plantez mai pe lângă casă să nu va mai trebui să mă duc chiar în pădure. Cât place să cad iar. Era cât place să cad iarăși în lavă. Trebuie să am grijă să nu mai cad iarăși în lavă. Asta trebuie să am grijă. Uite-l aici. Da, și ne mai facem de... Mi-mi place foarte mult textura, sper că și vouă. Și se pare că ne-a ajuns. Voi mai decora ceva pe aici. Pe aici. Și hai să punem și paturile în această casă. Îl luăm tot și le ducem în casă. Asta, nu mai stăm în grajdi.
Chiar rușinos să dăm într-un graj. Dar bine, e un graj ceva mai frumos, dar... O să-l țin aici deocamdată. Aici vor rămâne deocamdată. Sau poate și vor rămâne. Să mut asta aici. Mă cam încurcă. Vreau să văd cum arată luna. Și de orăm 6 și las vacile să plece. N-am nevoie de fermă. Nu mai am nevoie de graj. Poate să plece toate. Că și așa voi demola acest graj sau... Hai ce să înghezui să plecez. N-ai văzut. Stai, unde e luna? Și aici iar e lavă. Și mai am lavă pe lângă casă. Nu mai știu de asta. Nu știu în ce episod o să fac portalul spre Nether. Hai să ne culcăm. Trebuie să pun și torțe. Va trebui să facem rost de tot. Cam destule torțe. Uite ce fain se vede. Și vom demola. Și vom demola grajdiul. Cât tot ține toporul. Demolez prima dată ăsta. Și mai fac rost de lemn. Da, nu mai știu cum am făcut. Stai. Să sparg ăsta, să aduc și ăla. Da, și tăiem rupem grajdiul. Ia. A, ieșiți. Vă scăpați de iadul vostru. Hai mă, ieșiți. Nu vă îngrămădiți. Vedeți, nu știu cât loc liber și tot unde sunt eu vă înghesuiți să ieșiți. Vaci proaste. Acum nu
mai zbaci în această cameră, cred că mai este. Uite. Și aveți cea mai negrată bacile. Nu e ceva mai nebun ca bacile. Sau poate ui. Nu știu cum atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare.